Aproape poveste. Primul capitol. Bazil și adâncul pădurii. Pădurea luminoasă adăpostea tot felul de vietăți ce își duceau zilele în tihnă. La marginea ei, acolo unde câmpia mănoasă se împrietenea cu arbuștii tineri, sub rădăcinile unui gorun falnic și bătrân, trăia o familie de iepuri. Nu puteai să nu-l observi pe cel mai mic dintre ei. Și nu pentru că întotdeauna aceste mic te înduioșează. Ei bine, zâmbetul lui Blajin și felul politicos în care își aștepta rândul la masă, delicatețea cu care se juca, ori maniera în care saluta vecinii, toate acestea aveau ceva neobișnuit. Să nu mă înțelegi greșit, drag ascultătorule. Toți copiii acestei familii erau politicoși și bine educați. Dar iepurașul acesta stârnea curiozitatea și privindu-l, îți doreai să-l cunoști mai bine. Poate și pentru că nu vorbea, deși venise de mult timpul. E adevărat, ochii lui negri scăpărau tot atâta voioșie cât ar fi putut duce și cuvintele. Bazil, căci așa se numește micul nostru iepuraș, nu a simțit niciodată că tăcerea lui este un defect. Și de fapt, e chiar anormal ca un iepuraș să tacă? Firește, depinde pe cine întrebi. E adevărat, nu se putea juca de avați ascunselea cu ceilalți copii, pentru că nu putea număra cu voce tare. Și nici în serile lungi de vară, când se făcea așezătoare la buturuga plopilor cântăreți, nu putea fi în cor cu ceilalți. Totuși, Bazil învățase fără să-și dea seama unul dintre marile secrete ale pădurii, acela de a asculta, așa cum doar marele lup alb o mai putea face. Dar despre asta vom mai vorbi la timpul potrivit. Într-o dimineață, împreună cu frățiorii lui mai mari, se luă la întrecere după cum le era obișnuința, fugind care mai de care cu salturi însoțite de chiote de bucurie. Cu ochii după tot felul de obstacole pe care să le sară și să se întreacă în dibăcie iepurească, frații lui Bazil nici n-au realizat că, intrând adânc în pădure, îl pierduseră din vedere pe Mezin. Iar Bazil, după cum ți-ai dat deja seama, nu putea să strige după ei și să le spună că a obosit. Nedușit și gâfâind, Bazil încercă să ia urma fraților săi. Inima-i bătea tare. Pe de-o parte, îl cuprinse frica de aceste locuri necunoscute, departe de liziera pădurii, iar pe de altă parte, se gândea la urechela pe care urma să o primească acasă. Doar le spuseseră părinții să nu se aventureze în adâncul pădurii. Și inima-i bătea tot mai tare. Se lipi de un copac și privind în jur încercă să se liniștească. Poate că nu era prea departe de casă, sau poate că frații lui urmau să se întoarcă repede, văzând că nu mai e cu ei. Ce liniște! Nu se mai aud vecinii pițigoi și nici mierla acea năzdrăvană care scormonea frunzișul cât era ziua de lungă. Of, ce ar mai fi îmbrățișat acum? I-ar fi lăsat fără câteva pene cu siguranță. Parcă și urecheala de acasă era mai învietoare. I-ar fi dat ambele urechi mămichii lui să facă ce-o vrea dânsa cu ele, numai să-i audă glasul. Ce dulce ar fi acum o dojană! Și inima-i bătea tot mai tare. Oare de frică sau de emoție? Se întrebă Bazil. Poate că și una și alta, își zise el, cu aerul unui elev ce rezolva o problemă grea de matematică în doar câteva minute. Frica de nou. Noul trebuie să fie ceva fioros de sperie atâta viețuitoare. Nu-i așa? Căzu pe gânduri micuțul iepuraș, ale cărui urechi i-atârnau acum pe după gât. Așezat pe codiță și rezemat de un copac, cu lăbuțele ținându-se de câte o ureche,
Părea că își ghidează căpșorul mic și curios, când în stânga, când în dreapta, când sus, când jos. Ochii se plimbau pe cerul tapetat de frunze. Crengile bogaților copaci se întrepătrundeau ca o broderie aleasă, iar sclipirile soarelui de la amiază se transformau în stele strălucitoare pe o boltă vie, gata să schimbe forma la fiecare adiere de vânt. Oare fioros înseamnă diferit? Medita Bazil cu gândul la nou. Dar de ce s-ar sperea cineva de ceea ce este diferit? Amintirile dulcii sale copilării se animau acum prin minte, ridicându-se una câte una precum paginile unei cărți. Nu și amintea să fi speriat vreodată pe cineva pentru că nu vorbea. Altfel, înseamnă diferit? Își amintea cum odată, când draga lui mamă îl alinta mângâindu-l cu vorbe pe care doar mamele le au la ceas de seară, îi spusese că e mândră de el, pentru că este altfel. Atunci, el s-a gândit că e vorba de un alt fel. Frățiorii lui erau evident de câte un fel, iar el, alături de ei, alt fel. Se mândrea tare cu familia lui. Alintul mamei devenise o medalie pentru el. Era confirmarea de care are nevoie fiecare micuț într-o familie, că este acolo, la fel de important ca toți ceilalți. Dar dacă acel cuvânt însemna altceva? Un foșnet întrerupe visarea cu ochii deschiși a iepurașului gânditor. Altădată ar fi fugit brusc, în zigzag, așa cum îl învățase tatăl. Dar acum, o liniște lăuntrică și o voință străină lui îl făcu să privească spre tufele din față cu un zâmbet larg. Ce putea să îi se întâmple rău? Frumosul nu poate fi rău și nici nu poate ascunde ceva rău. Părea că vântul i-a auzit gândurile pentru că, deodată, o adiere puternică învioră cerul înfrunzit, lăsând văpoi de soare să scalde pământul. Și nu numai. Doi ochi scăpărară înaintea lui. Deodată, o turmă de căprioare apărută de nicăieri trecu în viteză prin dreptul lui, formând o barieră vie și de netrecut între el și cei doi ochi care îl priveau nemișcați din umbra pădurii. Salturile căprioarelor prin umbra străbătută de razele soarelui filtrate de frunzișul des dădeau impresia unui caleidoscop. Bazil era fermecat. O bucurie de nedescris îi străbătea întreaga ființă. Ce minunăție, gândi micuțul. Dar imediat ce căprioarele se îndepărtară, liniștea l-apropie din nou de cei doi ochi care nu-l pierdeau o clipă din vedere. Din trei salturi ar fi acolo, își făcuse Bazil calculele, hrănit de bucuria cunoașterii și de toate lucrurile frumoase pe care le văzuse în aceste câteva minute. Inima începuse iar să-i bată cu putere. Noul nu este înfricoșător. Se încurajă micuțul în timp ce se avântă spre desișul ce îmbrăca ochii aceia galbeni și strălucitori. Un salt, al doilea, al treilea și frunzele tufișului mângâiară fruntea înainte de ceea ce urma să devină unul dintre cele mai importante momente ale copilăriei sale.